locului de 5216, 15 mile față de pragul 0, 8 dreapta. Confirm, pistaj 0 dreapta este liber. Atunci când avem aterizare, lumina roșie trebuie să fie aprinsă. Pentru a reveni intrarea neautorizată pe pistă a unei aeronave care nu a fost autorizată. Pentru ca o aeronavă să efectueze o aterizare pe un aeroport, în funcție de dotările aeroportului, de capabilitățile aeronavei și de calificarea pilotului, aeronava continuă apropierea până la o altitudine, înălțime de decizie, de unde pilotul hotărăște să continue aterizarea sau să întrerupă aterizarea. Coșmarul control de trafic, când auzi pan-pan, deja ai problemă foarte mare, iar medeiul te aștepți la cei mai rău. Pan-pan înseamnă alert, alertează deja și aeroportul și tot, ca să ajutăm echipajul care vine la aterizare, iar medeiul este de trei sfera când pericolul este iminent, se poate întâmpla orice. După decolare, lovește o pasăre, motorul ia foc, este mayday, de trei sa poate în timpul când vine la aterizare, poate chiar să explodeze. Am avut odată un avion, deci era cer aproape negru și grindină cu de toate și decizia pilotului, eu nu pot să-l oblig să nu aterizeze. Deci rămâne la decizia pilotului dacă aterizează sau nu. Și decizia pilotului, după ce a ratat odată, a fost să aterizeze și a făcut o coborâre ca de bombardier, să zic așa. A aterizat în siguranță, tot ok.